Da, a sună Gog. A, ce să fac, bă, Gogul, uite pe la păduri, cu două piste. Le țin legate în pula mea. Hai, paca întreabă, frate. Bă, unde o fi ăștia cu grătarul? Trebuie să fie pe aici, pe undeva. Hai să ne uităm. Mamă, ce aș bea o bere rece. Aș bea și eu. Uite-l pe calarul ăla cu țesă. Paulu, are o armă! Are o armă, ce facem? Dă-i mai departe, dă-i mai departe să ne oprim. Mai armă în portbagaj? Bă, parcă mi-a lăsat-o ăla. Lasă arma jos, ți-am zis! Gata, mă? Lasă arma jos! Lasă arma jos, ți-am zis! Lasă arma jos! Lasă arma jos, ți-am zis! Dă-o mor să moară mama! Bă, să moară mama, n-are nicio treabă, dă-o mor, bă! Lasă arma jos! Lasă arma! Tragi, fraiere! Le omor, băi! Lasă! Ia-le, bă, tu! Pune arma jos! Lasă arma! N-are rost să mori! Lasă arma! Stai, frate, mi-e ușor. Stai, mă, vere, așa, că nu e. Ridică-te în picioare, ți-am zis! Stai, frate, nu tragi. Stai, așa. Luați arma și fugiți repede de la mașină! A scăpat odată. Hai! Hai să mai... Sunt răbos să moară mama, am înnebunit pastrama. Hai, gata.